Nu avem prea multe minute, ajungem la un subiect foarte important în câteva clipe. Ce ne puteți spune pe scurt? Care sunt lucrurile pe care ar trebui să le știm pentru seara aceasta, pentru noaptea aceasta, pentru mâine și când se stabilizează vremea? Trebuie să știm și să luăm în considerare cu mare atenție, în special avertizarea de cod portocaliu, da. Pentru că 15 județe din partea de sud, vest și vest a țării se vor afla din această seară până mâine dimineață la ora 6 sub atenționare meteorologică de cod portocaliu, având în vedere intensificările de vânt, vijeliile care își vor face prezența și deja observăm pe harta radar a Administrației Naționale de Meteorologie sisteme noroase deja prezente în partea de vest și nord-vest a țării. Este în vigoare până la ora 22:30, chiar și o avertizare meteorologică de tip no-casting pentru unele areale din județul Satu Mare și Maramureș, da. Pentru că, așa cum vedem nuanțele, da, de roșu, portocaliu, observăm, acestea sunt fenomenele, sistemele noroase convective care vor genera în această noapte furtuni, pentru că estimăm intensificări ale vântului care să atingă la rafală 80-90 de kilometri la oră și, nu în ultimul rând, cantități de precipitații mai însemnate și local grindină. De asemenea, trei sferturi de țară se vor afla până mâine seară la ora 22 sub avertizarea meteorologică de cod galben, pentru că în restul țării vorbim de cantități de precipitații, în special pe secvențe scurte de timp, 25-35 de litri pe metru pătrat, izolat 40-50 de litri pe metru pătrat. Descări ale vântului și izolacări de grindină. Sistemul de plasare dinspre partea de vest către partea de sud-est, practic putem să vorbim de fenomene de instabilitate atmosferică deosebit de accentuată și intervale în care cantitățile de precipitații să fie mai însemnate și care să genereze și situații de natură hidrologică. Din punct de vedere termic, astăzi am avut o zi foarte călduroasă, local caniculară, da. În partea de sud a țării, unde am atins pragul de caniculă, 35 de grade, 36 la Calafat. Mâine vom mai avea valori de temperaturi apropiate de 30 de grade în lunca Dunării, însă de marți vom simți deja schimbarea masei de aer, adică vremea va fi apropiată de normalul termic sau chiar ușor mai răcoroasă, pentru că maximele la scara întregii țări, pentru zona de nord vom vorbi de temperaturi 21, cel mult 22 de grade, extremitatea de sud 29-30, posibil izolat. O săptămână bogată în precipitații, pentru că săptămâna 8-15 indică o tendință spre excedent în ceea ce privește cantitățile de precipitații, cu cele mai mari valori în regiunile extracarpatice și, din punct de vedere termic, o săptămână mai răcoroasă, dacă este să luăm în considerare că până la sfârșitul săptămânii viitoare, vom vorbi de cel mult temperaturi la scara întregii țări care nu vor mai depăși 28-29 de grade. Deja în partea de vest, la această oră, 21 de grade, fapt care confirmă deja prezența sistemelor noroase comparativ cu zona când de sud. Când se stabilizează, doamna? După 15 iulie, așa cum arată estimările, pentru 15-22 iulie vorbim de cantități apropiate de normal, cu o ușoară tendință spre deficit și chiar și ultima săptămână, 22-29 iulie, arată același mers al tendinței din perspectiva regimului de temperaturi, adică apropiate de norme și cantități de asemenea de precipitații normale și chiar și prima pentadă, primele 5 zile din luna august, în același tablou meteorologic. De altfel, a doua jumătate a lunii iulie, întotdeauna și luna august sunt considerate mult mai stabile din punct de vedere al ceea ce poate adică însemna, da, a doua jumătate, da, a lunii iulie, a ceea ce poate însemna fenomenul meteorologic extrem. Dar până la jumătatea lunii iulie vorbim în continuare de aceste sisteme convective, luând în considerare masa de aer rece care va aborda zona geografică a țării noastre. Foarte importante informațiile pe care